Salut! Cu voi astăzi este grupa Hacker Pro și deci astăzi vom arăta cum să puteți să stingeți calculatorul cuiva. Deci dăm click dreapta pe desktop, punem să-ți dați, iar lângă. Deci aici trebuie să scriem următoarele fraze. Scriem shutdown, S-H-U-T-T-O-W-N. Lăsăm spațiu, liniuță, scriem iarăși spațiu, liniuță, scriem T, iarăși spațiu și aici scriem o cifră începând de la 5. Deci presupunem că scriem 15. Acesta va fi timpul în care după ce victima a pornit fișierul, se va stinge calculatorul. Deci, în urmă scriem o frază, iarăși liniuță și ce. Apoi iarăși lăsăm spațiu, punem două ghilimele și scriem o frază. Ai luat țeapa. Dar puteți să scrieți orice frază doriți și iarăși ghilimele. Deci dăm next, tali. Apoi alegem denumirea la fișier. Aici e scris shutdown, nu putem să punem altă, numai decât să rămâie exe la urmă. .exe. Noi scriem odnu, ok și gata. Deci dăm gatova, finish. Și deci următorul pas este să alegem o iconiță pentru file. Dăm click dreapta pe file, punem svojstva și punem smenit значок. Deci de aici alegem orice iconiță, noi alegem aceasta care înseamnă off, adică stingere, punem primenit, ok? Și deci transmiteți fișierul prin Skype, prin ce doriți și victima după ce l-a pornit, după timpul care dumneavoastră ați dat, se va stinge, după secunde. Dar cu voi a fost grupa Hacker Pro, iar executorul astăzi a fost Alex.